Hei, salutare toată lumea, eu sunt Grăsusul 10 și astăzi bun venit la un nou episod din, pot să spun și o serie de Hill Climb Racing. Mi se pare că este al treilea episod, da, al treilea episod. Și astăzi, după cum vedeți, avem foarte mulți bani pentru că m-am mai jucat eu ceva off-camera. Și azi nu o să închei acest episod până când nu o să termin de făcut banii pentru lună. Așa și cu sunet, că e mai interesant. Hopa. Cu motocicleta e mult mai simplu. Pentru că este și mult mai bună. Normal. Acum se aude. Ok, cât mai avem? Mai avem 23.000. Cam atât. Ca să facem luna. Sau 20, da. Nu știu, 23, 27, cam pe aici. Hop. Hai că am făcut 162.000 de bănuți. Și să nu murim. Ar fi tare să ne depășim și high score-ul, dar nu o să putem pentru că mor. De ce nu? Da, bine. Haideți să dăm aici. Iar la play. Ups. Și să mai facem un joc. Să facem 1000 de metri ca să terminăm levelul. Și să ne mai dea și niște bănuți. Nu e greu decât dacă ai o mașină sau motocicletă sau ce-o fi proastă. Dar nu sunt eu atent. Și mor degeaba. Opa, benzina, bănuții. Aproape facem 170 și luna e 175. Deci, ok, e ok. O să avem bani. Hai mă, boss. Mă, bossulică. Mamă, ce să nu iau aici. Ui. Deja am făcut. Da, acum mai jucăm până când murim. Și după aceea trebuie să neapărat să ne cumpărăm luna. Ia să mor. Nu record, what? Tare. Cred că ar fi bine să luăm benzina. Da. Pentru că cine știe cât mai dăm de alta. Sau cine știe dacă putem să trecem de dealul ăsta. Mă. Gata. Am reușit. Și ați văzut probabil că nu am reușit să postez Minecraft Survival deoarece eram aseară hotărât, am jucat 2 meciuri de SG în fine și hai mă să filmez că le-am promis, dar când colo cu ce să filmez că nu îmi zicea că nu e înregistrat Bandicam-ul, dar eu l-aveam înregistrat și acum trebuie să caut pe net un Keymaker și aseară nu mai aveam timp să fac și asta și să și filmez, dar o să încerc și de asta nu filmez nici altceva, filmez numai pe telefon pentru că am probleme cu Bandicam-ul, de ce nu? Hopa. Mamă, ce de bani avem. Ce era să mor aici? Hopa. De aici nu cred că mai trecem. Da, exact. Nu vrea. Am murit. Bă, dar când trece fratele meu așa de repede timpul? 4 minute deja. Să ne cumpărăm luna la stage. Bun.
first trip. Mamă, aici e super tare. Facem la airtime-ul de ne săturăm. Uite, big, insane, airtime. E foarte insane. Level 1, m-am făcut și 10.000 de bani. Deci 12.000 doar dintr-un airtime. Vă dați seama? E foarte OP lumea asta, adică îți dă foarte mulți bani. Ia uitați, backflip-uri, flip-uri, ce vreți voi. Pentru că pe lume nu există gravitație, așa că faci ce vrei. Dar când o să avem mașinuța, adică asta upgradată la maxim, o să fie super tare. O să ne învârtim, o să amețim. Pa. Și. Backflip eu. Probabil că o să rămânem fără benzină și o să și murim. Acesta a fost primul joc pe lună. De unde am atâția bani? No, never de fapt. Îmi place, dar nu stau eu să... Că vedem la vehicle ce am putea să ne cumpărăm. Ceva bun, destul de bun. Ambulance. Wow, deja sunt prea scumpe. Pentru ce avem noi. Nope. Nu, tractor, cea mai tâmpită tâmpenie. Na, mai bine upgradăm motocicleta. Cu banii ăștia. Și... Oh my god, nu mai avem bani. La engine. Să mai upgradăm și gata. Acum este mult mai bună. Putem să ne rotim foarte repede în aer. Da? Odată am avut o upgrade chiar la maxim tot. Dar înainte mi se pare că erau mai puține upgrade-uri decât sunt acum. Și uitați cât de simplu se face un backflip. Nu vreau să trec. Oh my god, trebuie să mă întorc după aia. Mă? Du-te, că nu o să mai am benzină. Și nu o să mai pot să mai trăiesc, nu o să pot să mai continui. What? Ok. Și da, dacă vă place această serie, nu uitați să apăsați butonul de like. Am văzut că vă place unora. Hop. Și azi o să mă uit să mai fac și un episod din Game Showcase. Ops. Ok, sunt post. Să mă uit pe magazin Play să văd ce mai avem pe acolo nou prin top. Sunt multe jocuri Stardust pe care probabil toată lumea le știe. Și sper să audă bine pe filmare, pentru că am mai făcut o dată și țineam prea departe capul de telefon, îl țineam prea depărtat și nu se auzea mai nimic, dar nu se înțelegea de muzică. Deși era la minim. 10 minute, boss. Deja. Nu. Sper să am timp să fac, să nu cad fix în bot și am avut. Am luat și benzinuca. Credeam că aici sunt rip, dar n-am fost. Se pare. Super tare. Insane airtime. Bitch. Să luăm benzina.
Vedem. New record. Bun. Hai mă. Oh my god. Serios. Trebuie să mai încerc de aici de jos. Hai. Oh, bine, boss. Facem roșii de benzină. Hai, du-te, motoreto. Hai mă, calme, repede. Da, și normal că am sărit peste ea. Oh my god. Lucky full, dar degeaba că după aia am murit iar ca prost. Să vedem cine mai upgradăm pe aici. Ăsta o să-l upgradez prima dată mereu. După aia engine. Și după aceea suspensions. La tires când chiar nu o să mai avem ce să mai facem cu bani. După ce o să avem asta upgradată la maxim, o să putem să ne cumpărăm ce vrem noi. Atunci aveam bani de Monster Truck, dar nu era avantajos. Era 100.000, mi se pare. Da. Atât era. Neck flip. Ăsta e cel mai, nu știu, dă cel mai mulți bani neck flip-ul. Să vedem. Hai să mai dau la un filmuleț. Nu vrea. N-am net. Date. Haide, boss. Gata. Nu vrea. De ce nu vrea? Vai. Atunci că încercăm și cu netul. Stați puțin, pun pauză și revin imediat. Ok. Net. N-avem net. Sau bata o liniuță doar. Gata. My god. Ce naiba? Stați puțin că îmi trimite cineva un anumit post handicapat, îmi trimite un mesaj. În timp ce mă uit eu la un filmuleț nesimțitul. Pun pauză pentru că nu e mișto. Ok. S-a și terminat și am făcut rost de bănuți. Mișto. Haideți să mai facem. Cred că mai facem decât 2 jocuri. Și o să încheiem episodul pentru că după aia este deja prea lung. Se găsește cineva să-mi trimită mie mesaje pe Facebook, de pe Messenger, da? Tot aia. Casual backflipper. Am luat benzina cu capul, ești proști. Bă, ești proști. Cu capul am luat. Și da, nu vreau sincer să filmez pe calculator, pe PC mă refer, cu Bandicam neînregistrare, că să-mi arate tâmpenia aia acolo cu www.bandicam.com sau .ro sau nu mai știu ce scrie acolo sus. Să nu mă lasă să filmez mai mult de 10 minute. Pentru că, după cum v-am mai spus, am vrut să filmez și cu OBS, dar mi s-a lăguit filmarea. Rău de tot. E imposibil să te uiți la așa ceva. Se mișca o imagine din... Și na. E prea puțin 10 minute. Înainte, da, știu că filmam, dar acum nu mi mai convine așa.
Sunt mai pretențios acum. Backflip, boss. Da, și intrase cineva peste mine. Și normal că l-am pierdut, băga mea. Hai, să vedem cine mai upgradăm. Ia ăsta. Hai mă și ăsta să vedem. Gata, mai facem un singur meci. Că e deja un sfert de oră. Am filmat. Sincer, la cauciucuri habar n-am ce fac. Chiar nu știu. Și uitați-vă cât de repede facem bani. Doar dintr-o săritură facem mai puțin de 1000. Mai mult de 1000. Plus backflip-uri, flip-uri și mai știu eu ce. Boss. Flip. Dar un flip, n-am făcut niciun flip de când mi l-am instalat. Am făcut mai backflip-uri. Boss. Opa. Wow, chiar trebuie să terminăm acest episod. Ne apropiem de 20 de minute, ceea ce este foarte mult. Wow, foarte mult. Nu mă interesează la ce te conectă tu. Telefonul, mai ales acum îmi filmez. Și... Backflip. Îmi plac sincer să fiu mai mult de backflip-urile decât flip-urile. Și am murit și am luat și ăla dar degeaba. Da, păi... Cam atât cu acest episod. Eu am fost Grăsuțul Z. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, un coment și un subscribe.